bună seara și bine ați venit la un super show! Discursul cu brațe urmează, discursul cu brațe e foarte simplu. Neamțul va ține un speech acum despre ce vreți voi. Doar că brațele nu vor fi ale lui, vor fi ale lui Ghenu. Pentru treaba asta am nevoie de un animal. Delfin! Delfinul. Cum? Veveriță, uite, ia veverița. Neamțul ne va ține un discurs despre cum s-a întors el de la Olimpiada de la Londra cu 3 medalii de aur câștigate de veveriță la ce sport? Altele! La oină. În plan, veveriță, nu contează, uite, dar veverița poate să ia medalie de aur? Mi-ai serios asta, nu există oină la sporturi olimpice. Și ce sporturi? Cu ce sporturi ați venit acum? Cu ce ați luat medaliile astea, apropo? La not sincron. Bun, atunci, despre veveriță și cele 3 medalii de aur la not sincron, Neamțu! În 5, 4, ai zis în not sincron, în not sincron ai luat. În primul și în primul rând, dați-mi voie să fiu foarte încântat că vă aflați aici într-un număr atât de mare. Nu mă așteptam ca aeroportul să duduie în această seară la reîntoarcerea noastră a echipei naționale de veverițe pe pământ românesc. Trebuie să vă spun că a fost o competiție îngrozitor de grea, dar ne-am ținut dârși și am reușit împreună cu cele 3 veverițe și 5 veverițoi să obținem toate medaliile posibile, adică medalia de aur, de argint și de bronz și câteva mențiuni pe lângă. Tot ce a fost premii la Londra, l-am câștigat, n-am lăsat nimănui nimic! Vă-ți întreba oare cum a reușit să facă aceste veverițe să înoate sincron? Ei bine, aruncându-le întâi în piscină și presărându-le diverse prafuri pe muzică de Metallica, presărat praful de nucă în piscină, ele vin ca nebunele. Am aici în buzunar, iată, este vorba despre un gel pe care îl aplicăm întotdeauna pe fața veverițelor înainte să intre în apă. După cum știți, ele au ochii roșii și nu pot vedea la distanță în apă. În momentul în care am aplicat acest gel, totul e sigur. Am împușcat toți dușmanii, de la bun început i-am scos din competiție și am reușit să aduc la noi în țară toate medaliile, să le giftuim ca nenorociți. A fost inclusiv Irina Login cu noi, care la sfârșit a cântat extraordinar și a ridicat lumea în picioare. În fine, nu s-au jucat table sau alte jocuri de noroc, lucrurile au fost clare. Vreau să vă mai spun că cel mai greu a fost cu veverițoi. El n-a vrut să participe de nicio culoare. A avut niște probleme care l-au îngropat înainte de concurs și n-a vrut să intre. Dar, cu acuratețea, cu inima, cu sufletul, cu ajutorul lui Dumnezeu, am reușit să-l ascult cu urechea și să-mi dau seama care este problema din sufletul lui. Am mers unde a trebuit, l-a înjupuit de blănița de pe piept, moment în care s-a simțit îngrozitor de bine, a sărit în apă și ca ars a câștigat locul întâi. Mai trebuie să vă spun, acum în final, că lucrurile sunt foarte clare la nivel internațional și că niciodată vreo competiție nu va mai fi câștigată în afară de noi românii. Trebuie să știți că le-am dat-o în gură și sunt mulțumit de asta. Vă mulțumesc din suflet, vă aștept în spate la un grătar să frigem un berbecuț și să cinstim aceste veverițe campioane. La revedere! Neamțul cu Ghenu a făcut discursul cu brațe.